Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Bun venit, dragi exploratori ai minții conștiente. Stai, că am greșit. Încă o dată. Emoții. Îs pământesc încă, nu-s cel ceresc. Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Și bun venit, dragi exploratori ai minții inconștiente. Astăzi vă invităm să descoperiți împreună cu noi o nouă sesiune de investigație fascinantă în care Cristina va pătrunde în adâncurile memoriei ascunse, fără să cunoască subiectul dinainte. Totul se va dezvălui doar în starea de hipnoză, oferind un spectacol autentic și plin de surprize. Pregătiți-vă pentru o călătorie misterioasă în lumea regresiilor și a mesajelor din trecut. Nu uitați să lăsați impresiile și teoriile voastre în comentarii. Vizionare plăcută! Lăsați-vă hipnotizați de mister. Cristiana, dacă ești pregătită, poți închide ochii. Simți cum corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește din cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund, iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc și mai profund. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te-au părăsit gândurile și grijile. 2. Încă un pic și ești aproape acolo.
21. Acum ești complet relaxat și într-o stare perfectă de hipnoză. Cristina, la 3. Ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Gata. Totul e bine? Da. Bine. Ne ridicăm la 3 frecvențele și nivelele energetice până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Cristina, la 3 te conectezi la Mihai Eminescu. 1, 2, 3. Ok. Îl vizualizezi. Da. Mi-arată de la tablourile lui până am mers așa din tablou în tablou până în fizic când este pare 7 de ani. Mi-arată 40, da, 40. Cristina, îmi permiți să vorbesc cu el? Ok. Bine. La 3 îmi permiți? 1, 2, 3. Stimat și iubit maestre Mihai, te salutăm. Putem să-ți dăm câteva întrebări Despre ce este vorba? despre creația ta, Literal. da? Și nu numai. Păi ce am putut să creez altceva? Ne Dar permiți? sigur. Spune. Care a fost primul vers ce a răsărit în mintea ta ca o floare din întunericul necreator? E mai greu de observat ce e în mintea și în sufletul cuiva. Eram copil. Eram copil și mă gândeam la mama și pe vadre. Unde se află locul sacru din sufletul tău, unde s-a născut luceafărul? Luceafărul de pe cer și luceafărul de mine, flacăra, lucru care sclipește dinăuntru meu, sclipirea aia din ochi. Momentul ăla culminant al vieții, când te îndrăgostești și sclipești cu ochii, sclipești viața, transformi și emani o aură, o anumită intensitate. De asta se duce. După ce pierzi lucrul ăla, se duce. Și revii cu picioarele pe pământ. Ce voce ascunsă din copilăria ta șoptește în versurile somnoroase păsărele? Păi nu-i cam clar.
E cam clar că-s gândurile tale, că e noaptea și visul, că tot ce rămâne de peste zi și stă la pervaz acolo, la granița dintre lume. Cum arată lumea prin ochii tăi în momentul creării scrisorii întâi? Dacă sunt rădăcinile noastre, nu. Că cine ești tu? Că e metamorfoza, că ești esența ta, ești esența patriei. Ești Ștefan. Ce taină cosmică ai criptată în imaginea luceafărului? Mhm. Ți-am zis. Da, e și Venus. Ai și Venus și Luceafără e pe cer, ca o stea strălucitoare. Și în toți, în noi toți, în ochii care sclipesc așa, pe seară. Și te simți că ești puternic și te simți că le faci pe toate pentru ea. Unde te duci, ridici munți, te duci pe stele. De ce Dar nu tocmai vorbesc de ea. chiparosul? Mă ierți? Nu vorbesc despre ea. Nu. De ce tocmai chiparosul a devenit arborele tău poetic? Nu s-o înțeles bine. Nu. Ai foc, într-adevăr, dar nu s-o transmis ce vroiam eu. Cum era nevoie de a înțelege? Păi tot s-o mai editat. Nu, eu vorbeam despre flacără și despre simțire. Tot s-au editat și s-au făcut o dislocuțiune. Nu. Mi-au tăiat din versuri, mi-au tăiat din ritm, nu s-au mai transmis. Din ce cauză? Politica. Că nu se transmitea aia, că nu-i primit aia, că puneau idei ei, că n-aveam eu idei. Na, lucru. A stagnat o perioadă și atunci aveau influențe. Aveam influențe. Na, cei de la editură tot m-au împins, m-au să fac aia și fac aia, s-o transformat. Nu ai fost înțeles sau n-au vrut să te înțeleagă? Nu au vrut să mă înțeleagă. Și nu am fost înțeles. Fiindcă eu mă refeream la anumite lucruri și ei nu înțelegeau și transformau pe ceea ce vrea și prinde la oameni. Ce mesaj al nemuririi ai ascuns în structura metrică a doinei? Da, ca niște trepte, ca niște inițieri, poți să le zici. Sunt cuvinte cheie prin armonie și duc așa ca porți spre cunoașterea mea, spre ce am simțit eu și spre ceea ce credeam că simt, ceea ce intuiam în momentul ăla ca o surprindere a esenței, ca o reflexie profundă. Gândurile mele, dacă te concentrezi și o prinzi înăuntru tău, atunci te duci pe fir.
Cum se leagă Hiperionul tău de arhetipurile universale? Dacă studiezi învățătura antică, antichitatea, ai să tragi sigur concluzii. Ai să vezi că sunt conectate, că toate sunt acum și în noi și că repetăm aceleași lucruri și că toți suntem la fel, în aceleași scenarii. Iubim la fel, mâncăm la fel, trăim la fel și recunoaștem, nu le recunoaștem. Alergăm după alte lucruri. Și am vrut să le ofer celor care nu știu puțin înțelepciune și cunoaștere de acolo, fiindcă nu toți au acces la o învățătură mai antică. Sau nu vor să aibă acces? Nu var. Nu au cum, nu știu de ea. Mă refer la oamenii de rând, unde, dacă ei se duc pur și simplu acasă, biserică, pe câmp, își văd ale lor, de mândruța din sat, și atunci, ca ceva mai fin, printr-o poezie, printr-un moment plăcut, șoptit, împărtășit, printr-un ziar, se poate obține și împrăștia informația. Care a fost cea mai dură jertfă pe care a cerut-o de la tine Musa? De asta. De asta și răbda. Răbdarea. Da, așa, să clocotesc, să stau în tensiune, să stau în același vechi tipar, în aceeași buclă, în același moment, să stau și aștept, să rabd. Ce vers din opera ta a fost scris cu cea mai mare picătură din suflet? Ceafăr blond, da, nu, că e despre ea, Despre ea. da, e despre ea și mi-a fost dragă și m-am simțit în stare de orice. Ea a fost muza, da? Da, ce am simțit pentru ea, da, cum am simțit. Unde se află manuscrisul pierdut pe care l-ai vrut ars, dar n-ai putut să-l distrugi? Am pod, acasă, ba în șandrama, ba în pod, dar prinde praf. Da, nu mai există. Ai praf și pulbere. E așa, de acum vechi. Ce poezie ți-a furat cea mai mare bucată din viață? Ah, se surprind momentul de fereastră, se surprinde esența dintre lumi. Da,
Ce vezi când privești România din perspectiva veacului 21? Potență? De-abia acum prinde floare. Toți frații mei, toți ne adunam și plănuiam și visam la cât de multă dezvoltare vine. Și anticipam și ne simțeam bine, deși mai eram prinși în viața de zi cu zi, în dramele noastre, în iubirea noastră, fiecare cu drama lui. Dar eram încântați de ce înseamnă România, deși era limitată de alții. Și am plecat și pe afară. Și mulți au făcut-o. Dar e o dulce Românie. Cum ai rescrie acum? Mai am un singur dor pentru generația noastră. Dar e valabil la fel, din câte văd. E la fel că timpurile nu se schimbă. Timpurile sunt la fel. Dorul lăuntric, dorul cu tot ce ești, acceptarea tot ce ești. E despre a aduce dinăuntru, în afară, despre ce ai vrea să faci, despre canalizarea informației respectivă. E primul pas, elementul de bază. S-a schimbat doar forma, dar conținutul a rămas același, da? Da, așa crezi voi, da, e aceeași. Ce legătură simți între revederea ta și destinul neîmplinit al neamului? De unde ne tragem noi, despre ce am putut fi face și despre ceea ce suntem, dar nu mai e valabil. Eram atunci, eram atunci prins în toată puterea patriei, în toate rădăcinile noastre. Cum fiecare, când se naște într-un loc, se simte conectat cu locul ăla. Eu m-am simțit conectat cu tot ce este și am adus la suprafață, am cercetat și tot m-am prins, m-am prins și mai mult în rădăcini, fiindcă am vrut să simt prin trăire profund toate lucrurile și mă gândeam și mă conectam profund și trăiam evenimentele și mă acaparau. Dar în felul ăsta puteam canaliza informații, puteam scrie, puteam ști, puteam cunoaște. Ce răspuns ai dat la afirmația că ești prea romantic pentru epoca noastră? Un vizionar, vizionar, nu-i romanticism. E spre de esența, da, de a simți. Toți sunt insensibili. O parte, de fapt. Nu-i romantici, sare. E vorba de a trăi. E sensibilitate. Ce parte din tine trăiește încă în inima cititorilor tăi de astăzi? Se deschide spre mine când se recită canale și energii. Vin și amplifică și mă readuc prezent în ei. Retrăiesc prin ei ce frecvențe au, ce se potențează pe frecvența respectivă. Când ei se conectează la mine, mă conectez și eu la ei.
și mergem mai departe ca un gând, ca o inspirație, ca o viziune. Cine din scriitorii moderni ți-a preluat fără să știe firul gândirii? Nu, era Vasile, dar era mai mulți care gândeam la fel atunci. Toți Vasile? eram conectați, da. Toți eram conectați unul la altul. Împărtășeam momente și idei. Era totul un întreg, fiecare câte o părticică. Dar astăzi? Și la mine în familie, mai departe s-a prins. Astăzi, Emil, Emil. Ce lucrare a ta a fost înțeleasă cel mai puțin din cauza epocii? Plimbarea mea. Plimbarea mea pe lângă plop. Unde ai depus cel mai important mesaj pentru viitor în opera ta? Peste tot împrăștiată. Fiecare despre altceva. În total, formează un întreg ansamblu, ca un drum. Ai răsădit peste tot Da, la început nu particile știam. din sufletul tău, da? Din cunoașterea mea. La început inconștient, pe urmă în adins. Ce cuvânt al tău ar trebui să răsune acum în Parlamentul României? Libertate și revoluție, gândire individuală, singură. Gândiți pentru voi, cercetați voi. Nu te învață nimeni că o să te gândești că te învață de singur. Citește, educă-te. Totul e în mâinile tale, da? Da, Nu o va face nimeni pentru tine. nu-ți dă nimeni morul în gură. Dacă ai avea o ultimă șansă să schimbi un vers, care ar fi? Ce dulce liniile, ce dulce liniile amar. Și dorul tău ce mi-l pogoară, corpul meu se pierde. Ce ai vrea să știe lumea despre tine, dar nu a apucat să afle? Nu vreau să știe nimic despre mine, fiindcă răscolesc corpul și presupun oricum ce-a fost privat, a fost privat, ce-am împărtășit să citească. Cum ne poți ajuta acum din lumea spiritelor să înțelegem mai bine destinul românesc? E tot un ciclu. Uitați-vă și cercetați, e tot un ciclu. E cum el a fost la început
Cercetați, citiți începuturile și acum. Înțelepciunea vine uitându-te, cercetând, simțind. Trăiești, dacă nu. Iubești, dar simte. Conectează-te cu eu tău profund. Dacă ai putea scrie o ultimă scrisoare către România modernă, care ar fi primul tău cuvânt? Uită-te înapoi. Uită-te înapoi și învață. România, uită-te înapoi. Ce rol joacă melancolia în creația ta? E dar sau e un blestem? Reflex. Reflex. Dar că se transformă. Se simte mai greu așa, mai apăsător. Dar se transformă. Te conectezi profund. Și simți totalitatea tuturor lucrurilor. Simți tot în profunzime. Te pierzi, te afunzi, te copleșesc, te înghit, te caparează, te doare, simți. Te acorzi. Da. Ce parte din tine regretă că nu a fost înțeleasă de contemporanii tăi? Relația mea cu toți, cu femeile. Ce am vrut să trăiesc. Nu puteam să spun la toată lumea. Nu puteam să împărtășesc, într-adevăr. Nici eu nu mă înțelegeam cu vreau anumite lucruri. Dar mă ținea așa la distanță, ca un zid. Dar pe urmă am fost mai matur. Și am lăsat lucrurile să meargă de la sine. Nu m-am mai implicat. Care a fost cea mai dură lecție pe care ți-a învățat-o iubirea pentru Veronica Miclea? Totuși simți, trăiești. Ia, nu intru acolo. Ea e a mea, e specială. Nu, nu e teritoriu pentru nimeni. Ea e Băieți, inspirația mea. Muza, da. Și atât trebuie să știe lumea. Că străierile mele, este minunat ce spui. da, îmi protejez. Minunat. Ce ai vrea să știe lumea despre Eminescu, jurnalistul, nu doar poetul? Că am încercat să le dau, să le scriu, să le formulez într-un anumit fel. Și în anumit stil, să limiteze la el, să iei în vedere lucrurile astea, că e un mod de a livra, de a cerceta. Ceea ce era atunci apăsător, este și acum apăsător, dar alte cuvinte, alte frecvențe, alte necesități. Care este cea mai mare ironie a destinului tău privită din cer, din eter? Că totul e trecător,
că nimic nu contează. Nu contează cum simți acolo. Contează foarte mult. Nu contează sensul că nu știi adevărul. Acum îl știi. Că totul se învârte. Că te trezești într-o țară, te trezești într-o patrie, ai rădăcinile respective. Ai viziunea respectivă, ești influențat într-un mod și un rol de asumat și o responsabilitate de luat. Totul ți este scris, totul ți este dat. Cine erau adevărații tăi dușmani? Cei politici sau cei spirituali? Politici. Spiritul îl împărțește. Politica, nu. Părerea, nu. Că trebuia să respecti, trebuia să faci, altfel nu. Nu te publicau. Trebuia să faci cum să se scrie. Cum ai descrie impactul călătoriilor tale prin Europa asupra viziunii despre identitatea românească? Mai amplu, mi-a deschis viziunea. Mi-a deschis viziunea asupra prostiei omenești. Despre cât de ignoranți suntem și putem fi, ce alegeri facem și cum ne îngropăm. Alții au viziunea atât deschisă și o bucățică de lumină am vrut să aduc și eu. Și mi-am găsit rostul în felul ăsta, văzând ce se poate. Și, bineînțeles, văzând ce e în regulă și cu ei. Dacă lacul tău ar fi o metaforă a României, ce se, ce se ascunde în adâncurile lui acum? Locuri de împrăștiat, de împărtășit, de memorat, de iubit. Lucruri în comun. Cum ai transforma în versuri criza identitară a românului de astăzi? Au, au o criză, nu știu că sunt români. Cum să nu știi că e români? Dena, românii sunt români în România. Românii sunt români în afară, în străinătate. Să facă poezie sau ce-mi ceri. Ce mesaj le poți transmite tuturor din România de astăzi? Că n-au granițe. Să ducă să călătorească, să descopere cine sunt ei, să cerceteze. Dacă ai zis de identitate, atunci să descoperi pe ei. Dacă nu sunt români, atunci cine sunt ei? Să gândească pentru ei și să-i duci. Să duci, să-i duc acolo unde îi duci inima. Unde simt ei că le casa. Că să descopere lucrurile cum știu ei.
prin simțire, numai să-și urmezi calea lăuntrică. Stimate maestri Mihai, îți mulțumim mult pentru că ai Te mai fost aștept. prezent, pentru că ești etern, pentru că ne mai vorbești. Suntem toți prezenți. Etern. Ne auzim. La o Putem să te poezie. mai vizităm? Da. Să Bine. citești. Cu respect și multă recunoștință față de tine, Eugenade, Cristina și toți cei care ne privesc, purtători ai unei scântei din flacăra ta creatoare. Numai bine. Îți mulțumesc. Acum mă leși cu Cristina. Da. Pe Cristina, te curând. deconectezi la 3. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Cristina, te deconectezi de la toate fluxurile informaționale. Ne ștergem toate urmele și amprentele informaționale de peste tot. Acum, în timp ce vocea mea te ghidează ușor spre suprafață, pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie. Număr încet de la 5 la 1, permițându-i minții tale să se trezească clar și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare care au fost dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să aducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și descoperire au făcut posibil această experiență fascinantă. Cu ea, aceste descoperiri au fost profunde și autentice. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să vă activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere și toate cele bune! Vă așteptăm cu drag!